Dacă vreți să puneți pe ecran 2 Tesaloniceni, capitolul 2. Versetul 7 înainte. 2 Tesaloniceni, capitolul 2, de la versetul 7 înainte, pagina 1163. Cel care scrie este Apostolul Pavel, scrie pentru biserica din Tesalonic, care este o biserică tânără, noi convertiți, nu neapărat foarte pricepuți, pe continentul european, fără tradiția oracolelor evreiești, primiseră Evanghelia, aflaseră ceva despre lumea lui Dumnezeu, despre trimesul din lumea lui Dumnezeu, Domnul Iisus, intraseră în biserică, dar așteptau să vină Domnul Iisus, aveau probleme legate de adevărurile acestea fundamentale. Și iată ce scrie de la versetul 7, capitolul 2. Căci taina fără de lege a și început să lucreze. Trebuie numai ca cel ce o oprește acum să fie luat din drumul ei. Și atunci se va arăta acel nelegiuit pe care Domnul Iisus îl va nimici cu suflarea gurii sale și îl va prăpădi cu arătarea venirii sale. Arătarea lui se va face prin puterea satanei cu tot felul de minuni, de semne și puteri mincinoase. Și cu toate amăgirile, nelegiuirii pentru cei ce sunt pe calea pierzării, pentru că n-au primit dragostea adevărului ca să fie salvați. Din pricina aceasta sau din această pricină, Dumnezeu le trimite o lucrare de rătăcire ca să creadă o minciună, pentru ca toți cei ce n-au crezut adevărul, ce au găsit plăcere în nelegiuire, să fie osândiți. Noi însă, frați prea iubiți de Domnul, trebuie să mulțumim întotdeauna lui Dumnezeu pentru voi, căci de la început Dumnezeu v-a ales pentru mântuire, pentru salvare, în sfințirea Duhului și credința adevărului. Iată la ce v-a chemat El, prin Evanghelia noastră, ca să căpătați slava Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Amin. Luați loc, dragii mei. Să adaug la textul pe care l-am citit încă un text din Efeseni, capitolul 6, începând cu versetul 10. Încolo, fraților, întăriți-vă în Domnul și în puterea tăriei Lui. Îmbrăcați-vă cu toată armura lui Dumnezeu, ca să puteți ținea piept împotriva uneltirilor diavolului. Căci noi n-avem de luptat împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva căpeteniilor, împotriva domniilor, împotriva stăpânitorilor întunericului acestui veac, împotriva duhurilor răutății care sunt în locurile cerești. De aceea luați toată armura lui Dumnezeu ca să vă puteți împotrivi în ziua cea rea și să rămâneți în picioare după ce veți fi biruit totul. Stați gata, dar având mijlocul încins cu adevărul. Îmbrăcați cu platoșa neprihănirii, având picioarele încălțate cu râvna Evangheliei păcii, pe deasupra tuturor acestora luați scutul credinței cu care veți putea stinge toate săgețile arzătoare ale celui rău. Luați și coiful mântuirii și sabia Duhului, care este cuvântul lui Dumnezeu. Faceți în toată vremea, prin Duhul, tot felul de rugăciuni și cereri, vegheați la aceasta cu toată stăruința și rugăciune pentru toți sfinții și pentru mine, ca ori de câte ori îmi deschid gura să mi se dea cuvânt, ca să fac cunoscut cu îndrăzneală taina Evangheliei, al cărui sol în lanțuri sunt, pentru că zic să vorbesc cu îndrăzneală cum trebuie să vorbesc. Amin. Frații mei, în călătoria aceasta, eu sunt șoferul. Am venit să-l ducem pe fratele Iosif și pe Sanda, pe care Dumnezeu ne-a dăruit ca prieteni de foarte mulți ani, din timpul seminarului, din timpul facultății. Ele se cunosc, noi ne cunoaștem și după încercările de anul trecut, cu frica cu care am trecut prin COVID anul trecut în ianuarie, cu rugăciunile lor, am spus, veniți un pic în America să vă facem un concediu, veniți la copiii voștri, care așa cum ați auzit, sunt pe partea cealaltă a Americii, și ne ținem de cuvânt. Îi ducem cât putem noi și sper ca Dumnezeu să ne facă bucuria măcar câteva zile să mai fim împreună. Este pentru noi o hrană, o hrană a prieteniei noastre și
prin prietenia noastră o hrană a omului nostru dinăuntru. Și sunt șoferul lui Iosif, el este un predicator foarte bun, nu pierde niciun minut cu lucruri inutile, cu glume sau glumițe, este un om care cunoaște cuvântul, cunoaște creștinismul practic și dimineața și acum l-ați auzit predicând. Suficient, am putea spune amin și să mergem acasă. Ce să adauge șoferul? Dimineața am fost la Biserica Fraților Moldoveni, aveam în minte tot felul de subiecte și s-a așezat fratele păstor lângă mine și m-a așezat lângă el și am zis, spune-mi cu ce te ajut, ce vrei să vorbesc. Dânsul mi-a spus cam ce crede el că i-ar trebui la biserică și m-am rugat Domnului și sper că l-am ajutat cumva. Dumneavoastră, ce ați vrea să vă spun? Dacă aș fi acasă, de un an de zile sunt în călătorie cu biserica noastră, în textul acesta din Efeseni, capitolul 6. Anul trecut Dumnezeu mi-a dat o mare încercare și o mare binecuvântare. Să fiu între moarte și viață, să fiu dincolo de moarte în cealaltă viață, să vin înapoi, să am niște experiențe cu Dumnezeu pe care nu le pot împărtăși decât foarte vag. Dar ca să mă înțeleagă biserica, am luat experiența lui Pavel. Pentru că există experiențe pe care dumneatale și cu mine și Pavel le avem, care schimbă viața. Și am vrut să mă explic bisericii din Betel și din Los Angeles în general și din alte locuri, în ce fel m-a afectat experiența aceea pe mine. Ca să mă înțeleagă, am luat exemplu unui mai mare al meu, care a făcut călătoria aceasta înainte și înapoi, dincolo și aici, Apostolul Pavel. Și extraordinarea și necesara schimbare pe care a făcut-o Dumnezeu în viața lui în urma acestei experiențe. Apostolul Pavel, înainte să fie apostol și înainte să fie Pavel care înseamnă mititel, a fost un om care a persecutat biserica și numele lui inițial a fost Saul din Tars. Eu vorbesc foarte încet la noi acasă. Sunt bucuros de câte ori vin la Sacramento pentru că Doru vorbește mai încet ca mine. Aș vrea să limit pe Iosif și să nu pierd prea mult cu detalii. M-auziți bine? Dacă ați fost vreodată cu echipa de misiune Wurmbrand, fratele Richard stătea în față și tanti Bințea stătea acolo în spate, niciodată în față. Și fratele Richard se uita la ea dacă l-aude. Dacă l-aude, vorbea. Dacă nu l-aude, nu vorbea. Înseamnă că nu merge stația. Și zicea, Bințea? Se aude în spate acolo? Ok. Există experiențe care îți schimbă viața și ți-o schimbă existențial, adică la modul cel mai adânc al ființei. Apostolul Pavel a fost Saul din Tars. Saul din Tars a fost un anumit fel de om, Pavel a fost un cu totul alt fel de om. Saul din Tars a fost un foarte bun evreu, a studiat la picioarele lui Gamaliel, marele învățător din Israel. A fost, așa cum a spus Iosif, plin de râvnă și de inițiativă, crezând că face lucrarea lui Dumnezeu. I-a prigonit pe creștinii din Ierusalim, pe care îi bănuia că sunt niște mincinoși. El deținea adevărul, ei erau niște mincinoși, erau un pericol pentru iudaism. O învățătură falsă care, ca o buruiană, apăruse în poporul lui Dumnezeu și era hotărât să o smulgă, și pe cei care o răspândesc să-i reducă la tăcere, dacă se poate cu forța, dacă nu, prin moarte. A stat și a asistat la moartea lui Ștefan și a fost bucuros. A fost entuziasmat. S-a dus la mai mari preoților și la mai mari poporului, a luat scrisori de împuternicire ca să se ducă până în Damasc. Un evreu vrea să meargă în Siria. Ce caută un evreu în Siria? Păi nu cumva să fie și acolo evrei creștini. Și dacă îi găsește, să-i aresteze, să-i aducă înapoi la Ierusalim. Era sincer, era învățat, era plin de râvnă, era un om dotat de Dumnezeu
Și cumva, înainte de Damasc, s-a întâlnit cu cel care a fost mort și a înviat. O lumină extraordinară a strălucit în drumul lui și un glas i-a spus: Saule, Saule, pentru ce mă prigonești? Cine ești, Doamne? Glasul acela a spus: Eu sunt Iisus din Nazaret pe care îl prigonești. Și existențial, religiosul Pavel s-a întâlnit pentru prima dată cu un Dumnezeu viu, nu cu Dumnezeul cărților, nu cu Dumnezeul lui Moise, nu cu Dumnezeul istoriei poporului lui, nu cu Dumnezeul tradițiilor frumoase din iudaism, ci cu un Dumnezeu viu care a spus: Ți-ar fi ușor să dai cu piciorul înapoi într-un țepuș? Pentru noi mai greu de înțeles, pentru ei foarte ușor, societate agricolă, animalele sunt foarte sensibile la ac, la săgeată, la vârf. Și în vremea aceea aveau un fel de suliță și duceau animalele cu această suliță. Eu am bătut odată porcul nostru de la Berceni, nimic, nici nu m-a băgat în seamă, eram și mai mititel atunci. Până când m-a învățat cineva și am adus din casă un ac, atâta de mic, un ac. Știți ce faci cu acul, cu porcul? Ce vrei? Ce vrei? Și ce îi spune Domnul Iisus lui Pavel este: Saule, tu crezi că lucrezi pentru mine, dar lupți împotriva mea. Dacă eu sunt înaintea ta, cine e în spatele tău? Cine te duce ca pe un animal din spate? Existențial a fost o criză pentru apostolul Pavel de mai târziu și a trebuit să aibă solți pe ochi, a trebuit să învețe de la Anania, după care a fost dus în pustie și a avut revelația lui Dumnezeu. A fost dincolo, a primit Evanghelia direct de la Dumnezeu, pe care va numi Evanghelia mea. Cine a făcut din ei apostoli, a făcut și din mine apostolul lui. Și Saul acesta a devenit un alt fel de om. S-a întors la Ierusalim, plin de râmnă ca și înainte. Dar ceva din mintea lui și din personalitatea lui lăuntrică s-a schimbat. Și în Efeseni, capitolul 6, ni se spune că noi n-avem de luptat împotriva cărnii și sângelui. Dacă era Saul cel dinainte, venea la Ierusalim, făcea niște pancarde foarte mari, îi încolona pe creștini prin downtown, mergeau până la Marele Preot sau până la Sinedriu și strigau: Jos Sinedriu, Jos Sinedriu, Jos Sinedriu! Marele Preot, trădătorul, trădătorul, ucigașul de Dumnezeu! N-a făcut-o. N-a făcut-o. Pentru că până atunci luptase cu carnea și cu sângele. Când a fost dincolo și a dat seama că realitatea acestei lumi e mult mai complexă. Și că la urma urmelor și Marele Preot și Sinedriu și romanii sunt victime în mâinile unui diavol, unui demon care îi manevrează pe toți din spate, așa cum l-a manevrat și pe el din spate, și că sunt simple victime care trebuie și ele luminate și izbăvite și scoase de acolo. Zic, fraților, eu nu mă mai lupt cu carnea și cu sângele. În spatele la oamenii aceștia sunt puteri, sunt scaune de domnie, sunt stăpâniri. Și apoi merge în pasajul acesta și spune: vreau să vă pregătesc pentru lupta aceasta pe care am înțeles-o acum cum n-am înțeles-o niciodată. Luați armura lui Dumnezeu. Și ani de zile am predicat-o așa și altfel, dar n-am predicat-o așa cum trebuie. Ce spune Pavel în textul acesta este: oameni buni, suntem în război, suntem într-o bătălie pentru suflete. Lumea aceasta este un teatru de luptă. Și veți fi atacați așa cum și eu am fost atacați, așa cum toți copiii lui Dumnezeu sunt atacați. Și dacă vreți să știți unde suntem atacați, care e specificul tacticii de luptă a dușmanului sufletelor noastre, eu vă spun, și acesta e un manual de luptă al acestui teribil război spiritual. Și Apostolul Pavel spune: am să vă spun unde vă atacă el, pentru că deja știu, și pe mine m-a atacat, și pe alții a atacat, și pe voi vă va ataca.
și ne dă aceste obiecte de armură cu care foarte mulți dintre noi nu știm ce să facem. Dar Apostolul Pavel spune, vă voi spune unde vă atacă diavolul. Și, de exemplu, există o bătălie pentru minte. De aceea să purtați coiful mântuirii. Există în lumea noastră o bătălie pentru minte. Se dă în școli, se dă în universități, se dă la televizor, se dă în presă. Bătălie pentru minte. Este ca o matrice, ca o filieră, să te învețe să gândești ca diavolul. Să-ți pervertească gândirea. Și se manifestă mai ales în domeniul acesta al salvării, este coiful mântuirii. Când este un om salvat? Și diavolul preferă să-ți dea tot felul de învățături care nu te salvează. E o bătălie, este atâta neclaritate în religie. E o bătălie pentru minte. Al doilea domeniu pe care l-am trecut cu biserica noastră și ne-am gândit serios la el, așa cum ne-a zis Pavel, a fost bătălia pentru inimă. Luați platoșa neprihănirii. Păzește-ți inima mai mult decât orice. Și Pavel spune, vă va ataca acolo la devenitul inimii. Și asta a fost ultimul studiu pe care l-am ținut la noi la Betel. Iar următorul pe care am să-l țin este bătălia pentru adevăr. Stați gata, dar având mijlocul încins cu adevărul. Acesta este în versetul 14 din Efeseni, capitolul 6. Stați gata, dar având mijlocul încins cu adevărul. După care urmează alte elemente, este bătălia pentru timpul liber. Foarte mulți dintre noi suntem victime la bătălia aceasta. Dar deocamdată rămânem la subiectul acesta, bătălia pentru adevăr. Am citit din 2 Tesaloniceni că oamenii n-au primit adevărul și au preferat să creadă o minciună. Din pricina aceasta, Dumnezeu le va trimite o lucrare de rătăcire ca să creadă o minciună. Și minciuna din lume va fi suplimentată cu o minciună pe care o îngăduie Dumnezeu. În așa fel încât societatea ultimei perioade de istorie va fi caracterizată de minciună. Aceasta este perioada de timp pe care o trăim. Este suficient să-ți dai seama că în războiul acesta dintre bine și rău, între lumină și întuneric, între Dumnezeu și diavol, astăzi au ajuns să numească binele rău și răul bine. Domnule pastor, dacă există un singur cuvânt al lui Dumnezeu, de ce sunt atâtea biserici? Care e biserica adevărată? Și trăim într-o perioadă în care este o mare luptă pentru adevăr. Eu nu am de gând să vă țin tot studiul pe care am să-l țin la Betel. Aș vrea doar să vă atrag atenția la câteva lucruri pe care le simțiți pe pielea dumneavoastră. Stăm într-o perioadă de timp în care minciunile vor fi ridicate la rang de virtute. Minciuni politice, minciuni administrative, minciuni ideologice, minciuni militare și minciuni medicale. Doru v-a spus aici și eu nu trebuie să repet. Prima victimă în războiul acesta spiritual este adevărul. Nimeni nu spune adevărul. Ne-au spus la început că dacă purtăm mască, nu-i mare lucru. Pe urmă ne-au spus că trebuie neapărat să purtați mască. Ne-au spus că dacă ne vaccinăm, nu o să ne mai îmbolnăvim niciodată. După care au zis, nu-i chiar așa. Și dacă te vaccinezi... Nu e chiar așa de simplu. Trebuie să faci un booster, al doilea booster. Ne-au spus că e necesar pentru cei în vârstă care sunt mai fragili. Și am înțeles, e vorba de cei bolnavi și în vârstă. După care au zis, nu. Și ăia în putere. Dar nu o să vaccinăm niciodată pe copii sau pe adolescenți, că ăștia sunt puternici, ăștia nu au treabă cu Victor. După care au spus, trebuie să se vaccineze și cei tineri.
După care, peste noapte, au spus, trebuie să vaccinăm și copiii de la 5 ani în sus. Trăim într-un ocean de minciuni și realmente nu mai știi ce să crezi. Asistente medicale care m-au îngrijit pe mine când eram pe moarte în spital și o generație întreagă de bolnavi în 2020 și 2021, nu mai sunt acum lăsate să practice în spital decât dacă se vaccinează. Dar anul trecut cum au practicat? Anul trecut de ce le-au lăsat? Acum 2 ani de ce le-au lăsat? Se face școală cu copiii în persoană sau se face acasă? Universitățile se deschid, nu se deschid. La servicii și suntem într-un climat în care nu mai știe nimeni care este adevărul. Am fost mințiți în toate felurile posibile. Există și frații noștri care sunt foarte glumeți cu realitățile acestea și fac o glumă din orice, asta e tragedia poporului român. Francezii când au o problemă fac baricade. Românii când au o problemă fac un banc. De aceea și urmările se văd așa de bine. Am fost în legătură cu frați foarte glumeți care mi-au zis, frate Brânzei, la urma urmelor ne-au pusit să purtăm mască în biserică. Păi ce e rău să purtăm două măști? Da, asta e a doua. Că până acum toată lumea a purtat câte o mască. Ce e vreunul care arată în biserică așa cum este? Ne-au zis să nu mai dăm mâna unul cu celălalt. Pentru că ne-au adus la realitate, frate. Ne-au zis să dăm așa. Păi și până acum tot așa a fost. Numai nu s-a văzut. Sau să dăm așa. Păi biserica de când e ea e plină de oameni care dau din coate. Și face o glumă din orice. Poți să faci o glumă din orice. Dar situația e foarte serioasă. Când se naște un copil, este băiat sau fată? Nu vă uitați așa la mine. Pentru că aceasta este o problemă foarte serioasă în societatea de astăzi. Nu mai vei avea voie să treci pe certificatul de naștere sexul copilului, pentru că sexul este o problemă de inclinații și preferințe personale. Și Doru v-a spus, nu are rost să le enumerez eu pe toate, au distrus jocurile sportive, jocuri olimpice, jocuri campionate dintre astea, pentru că adevărul nu mai este biologic. Este cum te simți. Și dacă un bărbat se simte că e femeie, trebuie să-l lași să fie cum se simte el. Și băieți care s-au simțit femei au început să alerge la jocurile sportive alături de fete. La 100 de metri, la 200 de metri, la 400 de metri. Cine credeți că a câștigat? Ea! Care ea? Că era el. Nu e el. E ea. Și o confuzie în toate lucrurile acestea. S-a făcut o Constituție în Europa și s-au spus pe baza filozofiei grecești și nu mai știu cu tare, trecutul nostru așa, așa, așa. N-au spus niciun cuvânt despre importanța bisericii sau a ideologiei creștine. Nu ai voie să folosești termeni evanghelici. În Franța deja nu mai poți să spui bărbat sau femeie, tată sau mamă, ci să spui persoana numărul 1, persoana numărul 2. Am plonjat cu capul înainte într-o perioadă a istoriei care este confuză, care este întunecată și care este un paradox. Nimic nu e sigur, nimic nu este clar. Totul depinde de ce părere are fiecare. Și ne schimbă indicațiile de sus de la o săptămână la alta, de la o zi la alta, încât nu mai știi care este adevărul. Nici cele mai mari autorități medicale nu spun același lucru, așa că nu mai credem nici în ele. Nu mai credem în președinți, nu mai credem în nimeni, nu mai credem. Și dintr-o dată adevărul a devenit ceva relativ. Și ne întoarcem la Apostolul Pavel care spune, încingeți-vă cu adevărul, încingeți-vă cu adevărul, într-o lume în care veți fi atacat la nivelul acesta al adevărului. Care e răspunsul pe care îl putem noi da?
Iată două sau trei lucruri pe care aș vrea să vi le spun. Repet, nu e nici pe departe vorba să... Nu am contextul de acasă, frații de acolo m-au ascultat înainte. Dumneavoastră mă ascultați acum. Minciuna este o constantă a societății omenești și a început în grădina Eden atunci când Satan s-a apropiat de Adam și de Eva și mai ales de Eva și a spus cu adevărat a zis, oare a zis Dumnezeu. Și prima minciună este cea care a produs căderea oamenilor. Oamenii au preferat să creadă o minciună. Există o simetrie a istoriei. Of, mă cunoașteți puțin și am timp puțin pentru ca să... Există o simetrie a istoriei în Biblie. Și ce s-a întâmplat la început se va întâmpla acum la final. Adevărul a fost atacat acolo și oamenii au crezut o minciună și în final Dumnezeu va îngădui, așa cum a îngăduit în Eden, pentru că Dumnezeu a îngăduit în Eden. Unde a fost Dumnezeu când diavolul s-a apropiat de Adam și Eva? N-a știut Dumnezeu că vine... Dumnezeu, pentru că n-au crezut adevărul, n-au avut dragoste față de adevăr, le va trimite o lucrare de rătăcire ca să creadă o... Există o simetrie a istoriei lui Dumnezeu. A început de acolo și am intrat într-o lume a minciunii. Domnul Iisus, când a venit pe pământ, spune ori de câte ori spune o minciună, diavolul vorbește din ale lui, pentru că este mincinos și este tatăl minciunii. Tatăl minciunii. Lumea aceasta care a debutat odată cu coborârea lui Adam și Eva din palierul acela înalt al părtășiei cu Dumnezeu este o lume a umbrelor, o lume a oglinzilor mincinoase. Nu mai știi cine este și ce este și ce corespunde cu realitatea. Și cu cât avansăm mai mult în finalul acesta de civilizație, ne întoarcem de fapt la greșelile noastre istorice. Cartea Judecător are un verset care se repetă de câteva ori și care spune așa: pe vremea aceea nu era împărat în Israel, ci fiecare făcea ce vroia. Ce îi se părea drept în ochii lui, este expresia originală. Este ceea ce a făcut lumea în toată istoria aceasta. Preferă să creadă o minciună, pentru că minciuna justifică poftele, îngăduie păcatul și scoate pe oameni de sub o autoritate care este deasupra și care este Dumnezeu. Al doilea lucru pe care vreau să vi-l spun este că atunci când a venit Domnul Iisus în lumea noastră, El a venit ca adevăr. Am să vă ilustrez altfel. Tata lui Dana, împreună cu fratele Băbuț, împreună cu fratele Vumbrand, împreună cu o serie întreagă de creștini, au fost luați în închisorile comuniste, care au vrut să schimbe ideologia poporului. Și pentru că era o minoritate, au băgat în pușcărie toată crema intelectualității române. Băgat în pușcărie. Și tata lui Dana, și fratele Vumbrand, și Băbuț, și Moț, și Mia Iovin, s-au trezit în niște celule mai mici sau mai mari, alături de oameni cu care nu s-ar fi întâlnit niciodată în viața lor, pentru că erau oameni de sus, erau profesori universitari, erau directori de bancă, erau filozofi, erau scriitori, erau profesori de limbi orientale, de sanscrită, de ebraică, nu mai vorbesc latiniști și oameni care se știe greacă. Și oamenii aceștia simpli, oamenii aceștia simpli s-au trezit în compania unor savanți. Și savanții aceștia, ca să nu nebunească acolo, în pușcăria aceasta, fiecare își ținea ora lui de specialitate. Un profesor de franceză spunea: oameni buni, vreau să vă învăț franceza, care vreți să fiți elevii mei? Și continuau ceva din normalitatea lor în pușcărie. Filozoful spunea: oameni buni, dacă vă interesează, aș vrea să țin niște prelegeri de filozofie pe următoarele teme. Cine vrea să vină să stea de vorbă cu mine? Istorici de rang înalt. Spuneau: poate n-ați avut ocazia să mergeți la școală. Veniți să stăm puțin de vorbă despre istorie. Și tata lui Dana și oamenii aceștia simpli
ascultau cu gura căscată și așteptau o ocazie să spună ceva despre Domnul Iisus. Asta era în sufletul lor. Și domnul profesor de filozofie și-a terminat prelegia foarte frumoasă și unul dintre oamenii aceștia, copii de Dumnezeu, l-a întrebat: domnul profesor, ce este adevărul? Întrebare grea. Profesorul de filozofie a închis ochii, s-a uitat în sus, s-a uitat în jos, s-a uitat la ei. Cum să explice ca să fie simplu și pe înțelesul lor? Și a spus: adevărul este ceva care este conform realității în orice parte a pământului și în orice perioadă a istoriei. Ca să mă înțelegeți voi pe mine, adevărul este realitatea ultimă, este ca un fel de compas cu două picioare. Și un picior este pe fața pământului, iar celălalt picior este în eternitate, în cer. Și frații au mulțumit lui Dumnezeu și a zis: domn profesor, există o singură personalitate în toată istoria care corespunde cu definiția aceasta. Este Iisus Hristos, care a venit din cer pe pământ să ne mântuiască pe noi. Amin? E fascinant! Veniți la Betel să continuăm incursiunea aceasta. Ioan, când scrie Evanghelia, Ioan este apostolul, cruciatul adevărului. Luptă pentru adevăr. Și spune: el era adevărata lumină care, venind în lume, luminează pe orice om. Moise ne-a dat legea, dar harul și adevărul n-au venit decât prin Iisus Hristos. Și cuvântul s-a făcut trup plin de har și de adevăr. Și Ioan îl plasează pe Domnul Iisus ca acest compas care aparține lumii de acolo și lumii de aici. Este singurul care deține adevărul și care poate să te facă să ieși din lumea aceasta a tenebrelor, a păcatelor, a relativismelor, a minciunii. În Ioan capitolul 3 spune: de fapt, Dumnezeu nici nu judecă lumea, ci l-a trimis doar pe Fiul Său în lume și oamenii nu vin la El pentru că faptele lor sunt urâte și nu vor să li se vadească faptele. Dar cine este din adevăr, vine la El. În Ioan capitolul 19, Ioan va spune: Pilat a venit la el și l-a întrebat: ești un împărat? Și Domnul Iisus, în limbajul acesta subliniat frumos de Ioan, spune: da, eu pentru aceasta m-am născut, ca să fiu un împărat. Eu am venit ca să mărturisesc despre adevăr. Și Pilat îl așa, îi dă un dos de palmă și îi spune: ce este adevărul? Și nici nu așteaptă răspuns și pleacă. Nenea Richard are un comentariu extraordinar de frumos, aproape îl știu pe din afară. Spune: Pilat a pus întrebarea greșit. Adevărul nu este un ce, adevărul este un cine. Și avându-l pe Fiul lui Dumnezeu înaintea ochilor, Pilat a ratat șansa să iasă din lumea minciunilor, a oglinzilor strâmbe și să îl cunoască pe cel care era cu adevărat adevărul. Ca să sublinieze că El este Cel care ne aduce adevărul în lumea aceasta, Ioan va spune: Domnul Iisus a zis multe lucruri, dar câteodată a zis una, Domnul a zis o chestie care, dacă stai să te gândești, abia trebuie să te gândești serios. Și frazele astea, afirmațiile astea epocale ale lui Iisus Hristos încep întotdeauna cu: adevărat, adevărat, vă spun. Ioan spune: El este Cel care ne aduce adevărul, dar câteodată ne spune ceva care trebuie primit și privit până în profunzimile ființei noastre. Și întotdeauna o prefațează cu introducerea aceasta: adevărat, adevărat, vă spun. El este realitatea ultimă, așa cum există în cer și cum nu există deocamdată pe pământul acesta. Pământul acesta zace în minciun. Trăim într-o minciună. Suntem conduși de oameni ai minciunii. Și Domnul Iisus a venit ca o ciudățenie, neobișnuit, împotriva curentului.
împotriva minciunii religioase, împotriva minciunii justițiare, împotriva... El era altfel, era un ciudat, mergea altfel, pentru că el era adevărul într-o lume a minciunilor, a ipocriziei, a măștilor. Și n-a fost comod. L-au luat, l-au omorât și l-au pus pe o cruce și l-au trântit într-un mormânt. Dar adevărul nu poate să fie ținut în mormânt. Adevărul la treia zi a înviat. Apostolul Pavel spune, stați gata dar și agățați-vă tare de adevăr într-o lume a minciunii. Nu poți să te întâlnești decât cu adevărul, decât în cuvântul întrupat, care este Iisus Hristos, și în cuvântul scris. Sfințește-i prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul. Și pentru Ioan în epistole, care sunt culminarea acestui studiu frumos în Ioan, va pune egal între viața trăită în neprihănire și viața trăită în adevăr. În 2 Ioan, de exemplu, ca să nu vorbesc nimic de 1 Ioan, îi spune prealesei Doamne, eu n-am altă bucurie mai mare decât să știu pe copiii mei umblând în adevăr. În 3 Ioan îi va spune lui Gaiu, aud în toate părțile că umbli în adevăr. Toți chiar și adevărul mărturisesc despre Dimitrie, într-o biserică în care Diotref era dușmanul adevărului și al copiilor lui Dumnezeu. Stați gata, dar, și încinzeți-vă mijlocul cu adevărul. Va reuși Satana să te mintă și pe tine? În zilele acestea, în generația aceasta. Va fi un atac așa cum n-a mai fost niciodată. Niciodată n-am fost mințiți mai mult ca acum. În Canada s-a dat o lege. Acum 3 săptămâni, parcă John MacArthur a predicat și toți păstorii din toată lumea s-au legat să predice în duminica aceea, pentru că în Canada s-a dat o lege care spune nimeni nu are voie să meargă la altul și să spună nu e bine cum ești, vino ca să fii normal. Conversion, nu mai ai voie să faci conversion. Cu alte cuvinte, n-ai voie să vorbești cu homosexualii, cu travestitele și cu toate celelalte lucruri. E lege. Bine, asta este o minoritate ăștia cu homosexualitate. Așa ne-au început prin a-mi spune. E o minoritate acolo, 3, 4, 5%. Trebuie să-i protejăm și pe ei. Și de la protejați ăștia acum au dictat ce să vorbim, ceea ce scriem, ceea ce se vorbește la televiziune, ceea ce învață copiii noștri la școală. Baia în care mergem când trecem cu mașina pe autostradă și ne oprim și nu mai au voie să pună baie de femei și baie de bărbați. Am trecut și am și fotografiat-o, era un semn acolo, baie de folosință unică, bărbat, femeie, coadă de mătură, marțian, poți să o folosești numai să tragi apa după tine. Aceasta este societatea în care am intrat. Va reuși să te trântească și pe tine? Apostolul Pavel spune, nu e vorba de oameni, nu e Biden, nu e Putin, nu e marele preot. Sunt forțe demonice la care li s-a dat drum. Și Dumnezeu îngăduie să vină o lucrare de rătăcire și vom ajunge să credem o minciună. Vei reuși să stai în picioare? Te vor trânti la pământ? Există o migrație a românilor din statele democrate înspre statele conservatoare din Bible Belt. Eu însumi am să mă duc la Dallas pe 17 ca să văd ce este acolo. Pentru că sunt multe familii îngrozite aici pe coasta de vest, de la Seattle și până la Los Angeles, care nu mai vor să-și țină copiii în școlile publice. Ei n-au venit în America să își lase copiii să fie educați așa. Au plecat din România ca să nu fie educați în comunism și au ajuns să fie educați în comunism aici și încă într-un comunism spurcat. Se mișorează bisericile din statele democrate și unde suntem noi și există o migrație în interior înspre statele acestea care cât de cât mai apără adevărul și te lasă să trăiești după adevăr. Ce vei face tu? Bătălia e grea. Bătălia e mare.
acum 3 săptămâni, John MacArthur și păstorii din Canada. Pedeapsa este câteva mii de dolari sau închisoare de până la 5 ani. Și legea spune că anumite pasaje din cartea aceasta, care vorbesc despre Sodoma, Gomora, transexualitate și homosexualitate, sunt mituri. Este pentru prima dată în istoria lumii când un stat care nu este ateu și nu este comunist spune Biblia este o poveste. N-aveți voie să citiți în public din ea. Bătălia pentru adevăr nu este un subiect de predică. Bătălia pentru adevăr va fi o realitate cu care te vei confrunta tu și cu mine. Tu și cu mine. Mi-a plăcut de un tânăr predicator din Canada. În ziua în care s-a dat legea și toate bisericile acestea la noi și peste tot au început să predice că convertirea este misiunea bisericii. O biserică care nu produce convertiri nu trăiește, este moartă. Convertirea este misiunea noastră în lumea aceasta, de aceea ne-a lăsat Dumnezeu. Să întoarcem pe oameni de la întuneric la lumină, din minciună la adevăr, din moarte la viață. Și tânărul canadian a zis, nu mi se dă voie legal să citesc despre lucrurile acestea pentru că ei spun că este o minciună. Vreau să vorbesc astăzi despre adevăratele minciuni. Minciunea numărul 1, încălzirea globală. Și le-a luat una după alta, una după alta, una după alta, una după alta, una după alta. Și a zis, astea sunt minciuni. Astea sunt minciuni. Și au fost ridicate în Canada la rangul de politică de stat. Nici o stație de televiziune din America nu arată și nici din America. S-au revoltat și trachiștii din Canada, au plecat din Vancouver de aici până la Ottawa, unde este capitala. Mergeți și căutați. Peste tot pe unde trec ies oamenii pe marginea drumului, până nemeți, pe sub overpass-uri, cu steaguri și cu pancarde. Suntem cu voi și sunteți cu noi. Și vor să se ducă la Ottawa să spună, ajunge cu minciuna! Dați-ne libertatea înapoi! Trăirea după adevăr nu este un subiect de predică. Eu nu am venit la dumneavoastră să vă țin un studiu teoretic. Ce este acum în Canada, mâine unde va fi? Sunteți gata? Stați gata, deci, având mijlocul încins cu adevărul. Vom fi incomozi, vom fi împotriva curentului, vom fi spinele din ochiul lor. Ce vei face tu? Bătălia pentru adevăr nu este doar o doctrină teologică de acum 2000 de ani, este o realitate. Am stat într-o adunare, ca aici chiar termin, am stat într-o adunare cu americani și cu români și mi-a plăcut un român care a luat cuvântul și americanii toți speriați, panicați, ce să facă, cu tare, ta. Românul a luat și el cuvântul la sfârșit și a zis, vreau să vă spun că mie mi-e milă de dumneavoastră. Noi românii avem experiență în lupta asta. Noi știm ce înseamnă să te lupți cu o minciună. Și să crezi adevărul într-o lume în care te obligă la... Dacă vrei notă la școală, trebuie să spui o minciună. Dacă vrei să fii angajat undeva într-o întreprindere, trebuie să spui o minciună, n-ai voie să spui adevărul. Noi avem antrenament și eu zic, le-a spus la americani, să mulțumiți Domnului pentru noi, că de-aia ne-a dus în America, să vă ajutăm să muriți pentru adevăr. Stați gata, dar încinși cu adevărul, adevărul care este în Hristos, adevărul care este în cuvântul lui Dumnezeu, adevărul care este invazia împărăției lui Dumnezeu în împărăția aceasta diavolului, pentru că adevărul acesta va triumfa și în adevărul acesta ne vom petrece eternitatea. Fiți gata și stați tari. Eternitatea trebuie să fie mărturisită în generația aceasta. Eu și cu tine suntem chemați să facem lucrul acesta. Amin. Amin.